Ești boss, Alex, jur. Zâmbește un pic. Uită-te la cameră, de seară te vezi pe YouTube. Da, n-are nimic. După aia faci un castel, băiatul. Normal. Unde ești acum, la Mamaia? La plaja copii. La plaja copiilor. Dar de ce stai dezbrăcat și afară plouă? Hai mă, că plouă cu flegme în pula mea. Ai ce trebuie să umpli sticla aia cu nisip, Da, pe nu, să păcolească careva. Ui, ce provocat. Hai că mai ai un pic și gata, no. Hai că e bine, lasă. Și în vârf o frunză. Da, mă. Bine mă, măi, compludită. Și aia în vârf, frunza în vârf. Și zici că e cocktail și dă la cineva să beie. Hai că e bine că n-am zis și indesat, mă. Ești ce băiat corect, bă. Bă, ce corect e! Da, Mă mă. put eu jur că mă. Eu ce nervos ești. Ești nervos că mă put eu. Ești nervos, bă. Ești nervos. Hai, Mă tirare. put eu în asta mea, nu. Lasă, vedeți, bă. Eu apropo am uitat să zic, după ce termin filmarea mă duc acasă. Mere. Hai că e bine, prietene, hai sus. Hai că e bine, dă-i pace.